Am avut mai devreme o rugăciune fierbinte de mulțumire. Fierbinte pentru că așa le stă bine copilul lui Dumnezeu. Amin. Să se închine cu mulțumiri Domnului proslăvindu-L. Amin. Simțeam atunci că sunt asaltat de motive de mulțumire. Aveam atâtea să-i spun Domnul și atâtea mulțumiri să-i aduc. Și totuși am făcut efortul să păstrez una pe care să o rostesc în auzul dumneavoastră. Doamne, îți mulțumesc pentru bucuria de a fi astăzi în mijlocul Este Domnul și plinic de laudă. Mă bucur sincer că sunt aici alături de dumneavoastră și sunt onorat să slujesc aici. Eu sunt cunoscut mai degrabă după ceea ce scriu decât după ceea ce spun, așa cum a prezentat și fratele Sandu. Dar, cu ajutorul Domnului, sub călăuzirea Duhului Sfânt, caut să trec cu bine și examenele la oral, nu numai cele scris. Am dat citire unui pasaj cunoscut în traducerea Cornilescu sub titlul Vindecarea ologului din naștere. Este un pasaj bine cunoscut. Nu doar datorită studiului nostru individual și sunt convins că fiecare dintre dumneavoastră cercetați Scripturile, cât pentru faptul că se citește frecvent în biserică. Atunci când la timpul de rugăciune ne pregătim să mijlocim pentru cei în suferință, ne întărim pentru rugăciunea aceasta, ne mobilizăm, privind la una dintre lucrările de vindecare. Și în mod frecvent se recurge la acest text. Și vedem cum lucrează Dumnezeu. Și asta ne întărește și chemăm pe Dumnezeu intervenția Lui în viața celor în suferință. Așa că nu ne este străin niciuna dintre noi cu siguranță. Cu toate acestea, n-aș vrea să insist asupra vindecării în sine. Aș vrea să privim acest text dintr-un altul. Sau, ca să mă exprim altfel, să ne bucurăm de strălucirea alte fațete a aceluiași diamant. Pentru că așa sunt pasajele din Scriptură. Diamante prețioase cu mai multe fațete. Pot fi privite din unghiuri diferite, să ne bucurăm de fiecare strălucire în parte. Amin. Amin. Voi aborda așadar acest text dintr-o altă perspectivă, într-un mesaj pe care l-aș intitula Ofertă peste așteptări. Haideți să intrăm în atmosfera descrisă aici, în acest tablou. Este o după-amiază de vară în Ierusalim. Că este vară știm pentru că evenimentele menționate aici, relatate în acest text, se desfășoară la puțin timp după Cincizecime. Că este după-amiază, de asemenea știm pentru că ni se spune era al 9-lea ceas din zi. Ori evrei din Antichitate număra orele zile, așa cum este natural și logic, de dimineață, nu în mod astronomic, cum ne numărăm noi. Al 9-lea ceas din zi, începând numărătorile dimineață, deci din momentul în care noi spunem ora 6, ar însemna undeva ora 3 după amiază. Atunci se desfășoară această acțiune, vedem tabloul, așa cum spuneam, o după amiază caldă, în Ierusalim, undeva în apropierea templului. Unul dintre personaje este acest olog. Un om neputincios. Un om care la cei peste 40 de ani, cum ne spune Luca în capitolul următor, n-a umblat singur niciodată. N-a umblat pe picioarele lui niciodată. Ne-a putut să-și câștige singur pâinea. Era nevoit să recurg la această modalitate de a obține pâinea cea de fiecare zi. Cerând de mine. Cerșind. Și nici măcar nu se deplasa singur pentru această activitate. Era dus și așezat la poarta templului. De ce la poarta templului este ușor de înțeles. Locul era ales cu înțelepciune, strategic. Ar fi putut, după socotelele noastre, să meargă mai degrabă în piață. Piața este un loc mai aglomerat și știm bine că este în natura evreilor să vândă și să cumpere mereu, ori cei care merg la piață au și bani asupra lor tot timpul. Și totuși nu la piață, ci la poarta templului. De ce așa raționau ei, cum și noi urmărim același raționament? Cei care merg la închinare au o altă deschidere înspre a dărui. Au înțeles și ei lucrul acesta, cum și astăzi înțelegem, și mai vedem și astăzi pe la porțile bisericilor, chiar dacă bisericile, cum voi spune mai târziu, sunt mai puțin frecventate decât era templul atunci. Acesta este unul dintre personaje. Vedem, intrând în scenă, doi apostoli, pe care îi cunoaștem bine din relatările anterioare a Scripturii. Este vorba de Petru și Ioan. Din nou împreună, așa cum a fost încă de pe vremea când pescuiau pe Marea Galilei. I-am mai văzut împreună doar ei doi în alte lucrări, cum a fost atunci când s-au dus să pregătească odaia pentru
Paștele care s-au sărbătorit împreună cu Domnul Iisus. Tot Petru și Ioan făceau parte dintre cei 3 cu care Domnul Iisus avea o legătură deosebită, o legătură specială și pe care îi lua cu sine în anumite activități, în anumite lucrări. Știm bine, Petru și Ioan, alături de Iacov, l-au însoțit pe Domnul Iisus pe muntele Schimbării la față, atunci când a înviat-o pe fiica lui Iair, tot cu Petru, cu Ioan și cu Iacov a fost Domnul Iisus în Ghețimani. Așadar, Petru și Ioan aveau o colaborare mai strânsă. Ei se întâlneau cu toții la rugăciuni, ei se bucurau în Domnul. Dar în lucrările lor, când mergeau 2 câte 2, se pare că Petru și Ioan mergeau mai mult împreună. Și așadar, apropiindu-se de templu. Era ceasul al 9-lea al zilei, era a doua rugăciune importantă a zilei. Așa cum știm din relatările Bibliei, așa cum știm din istoria acestui popor, cele 2 rugăciuni importante ale zilei era cea de la ceasul al 3-lea din zi, cea de la ora 9 dimineața, și al 9-lea ceas din zi, cea de la 3 după masă. Erau rugăciunile când se aduceau jertfe la templu, jertfe însoțite de tămâieri. Între ele mai era și rugăciunea, așa cum vedem în alte relatări, și rugăciunea de la amiază. Dar erau cele 2 rugăciuni importante ale zilei și în timpul unei astfel de rugăciuni, cea de după amiază, Petru și Ioan mergeau spre templu. Se apropie de Olot, în drumul lor spre poarta templului. Toată această întâmplare are loc la una dintre porțile templului, la poarta pe care Luca o numește aici frumoasă. Probabil anumită și în popor așa. Cercetătorii aici n-au căzut de acord asupra căreia de porții dat numele acesta. Pentru că studiind au văzut că se potrivește atât porții Nicanor, cel mai probabil, cât și una dintre alte porți, dintre porțile templului. Cel mai probabil este vorba de poarta Nicanor, dar ceea ce ține de decor nu este foarte important pentru noi. Important este că acest olog era așezat strategic la una dintre porți, iar cei 2 ucenici, cei 2 apostoli, se îndreptau spre închinare. Ei bine, în toți acești ani, acest olog, cu o îndelungă experiență în a cere de milă, a reușit să cunoască bine și oameni. Îi studia, trăcea concluzii și pe baza acestor concluzii, el își fundamenta așteptările lui. Pentru că nu cerea de oricine. În jurul templului era cu siguranță multă lume. Ne aflăm în Ierusalim, care era nu doar centrul religios, ci și centrul politic-administrativ. Acolo veneau oameni din toată lumea. Și cu siguranță toți se apropiau de templu să-l vadă măcar pe din afară și admire frumusețea acestei construcții magnifice. În zonă mai erau și o mulțime de gurăcase cu siguranță și nu excluse să fost și tarabe. Aceștia erau comercianții din zonă. Și cu toate acestea, așteptările lui în a primi ceva nu se îndrepta spre toată lumea. Așteptările lui se fundamentau, așa cum am zis, pe niște concluzii, pe care el trecea după ce studia bine oameni. Și aceste așteptări s-au consolidat în timp. Se apropiau ucenici. I-a privit, i-a văzut. Se pare că ei corespundeau portretului pe care el și-l forma și îl făcuse despre dătătorul cu generozitate. Erau îmbrăcați decent, asta cu siguranță. Probabil că și fețele lor trădau anumite evlavie. Și totuși încă nu a cerut. A existat un moment anume când el a cerut. Omul acesta, când a văzut pe Petru și pe Ioan că voiau să intre în templu, portretul pe care el și-l făcuse despre omul care dăruiește s-a împlinit abia cu acest element. Corespundeau la înfățișare, dar a trebuit să vadă și intenția lor de a păși în templu. Abia aceasta a întregit portretul pe care el și-l făcea despre omul care dăruiește. Era momentul în care el cere. Știa cui cere, pentru că el avea niște așteptări de la anumiți oameni și acești oameni corespundeau celor de la care el aștepta. Petru, ca și Ioan, se uită de la el și a zis: uite-te la noi. Aici simte că se întâmplă ceva. În mod normal, în urma experienței sale îndelungate de a cere și de a cere de la oamenii de la care știa că primește, lucrurile ar fi trebuit să decurgă în felul următor. Ei se apropie, eu studiez, văd că au intenție de templu, cer. Următorul pas trebuia să fie
bănuțul căzut lângă picioarele sale bolnave, lângă picioarele sale neputincioase. Dar nu se audă zângănitul bănuțului de aramă sau de argint, sau poate chiar de aur, el aude, uită-te la noi. Și el se uită cu luarea minte și așteaptă. Bine, bine ar fi el, mă uit, dar nu mă uit de acum. Eu mă uitam la voi că din momentul în care v-ați apropiat și știu, văd cine sunteți. Și ceea ce urmează să faceți este să lăsați bănuțul aici. Asta aștept la voi. Asta urmează dacă lucrurile decurg în mod normal. Acestea sunt așteptările mele în ceea ce vă privește. Ori această întrerupere, uită-te la noi, îl derutează. Urmează să se întâmple altceva. Oferta nu era pe măsura așteptărilor lui. Intervine o schimbare, o deviere de la drumul obișnuit. Ori aceasta poate să fie în două direcții. Ori să fie o ofertă sub așteptările lui, ori să fie o ofertă peste așteptări. O ofertă sub așteptările lui ar fi însemnat ca, în loc de bănuțul mult așteptat, ei să treacă nepăsător mai departe sau, și mai rău, să-l batjocorească. Dar ce îți veni o loc? Trebuie bani de la noi sau... Așa ar fi fost o ofertă sub așteptări. Haideți să ne oprim puțin aici cu istorisirea aceasta și să vorbim câte ceva despre noi. Cine suntem, cum relaționăm cu cei care ne înconjoară și care sunt așteptările lor în ceea ce ne privește. Trăim într-o țară creștină. O țară creștină pentru că aparține culturii creștine. O țară creștină pentru că în majoritatea sa covârșitoare populația aparține aceste religii, creștinism. O țară creștină în care însă trebuie să recunoaștem cu sinceritate creștinismul s-a diluat mult, mult. Și chiar dacă locașurile de închinare sunt la tot pasul, vedem cu durere că sunt vizitate tot mai rar. Aceasta vorbim la majoritatea populației. Sunt vizitate la momentele cruciale ale vieții. Naștere care urmează botezul copilului, la căsătorie și în unele părți ale țării se mai întâlnesc oameni la biserică și cu ocazia unei mormântări. Pe lângă aceste momente mai sunt și sărbătorile religioase mari, când de asemenea oamenii se întâlnesc la biserică. Este dureros. Este dureros să vedem că într-o țară creștină, oameni creștini, purtând numele acesta de la Hristos, frecventează cu această ritmicitate biserică. Ei bine, în mijlocul unei lumi care merge la biserică, cum am spus, în ritmul acesta, vom ieși în evidență. Noi, ca o minoritate. Vom ieși în evidență și privirile lor se vor focaliza pe noi. Aceștia sunt cei care merg în fiecare duminică la biserică. Ba chiar și dimineața și după masă. Și iată mergând și în cursul săptămânii. Oamenii ne studiază. Văd cine suntem, ne creionează portretul. Le sare în ochii la bun început. Ăștia nu beau. Ăștia nu fumează, ăștia nu jură. E bine să ia drept colaboratori sau angajați pentru că nici nu fură, nici nu mint. Sunt niște trăsături pe care ei le observă și ne creează un portret și așteptările lor de la noi sunt în funcție de ceea ce au văzut la noi. Așa cum ologul avea așteptările lui în funcție de cum arăta dătătorul, oamenii din jur. Lumea are așteptări în funcție de concluziile pe care ei le-au tras analizându-ne, studiindu-ne. Este dureros. Este dureros atunci când oferim sub aceste așteptări. Este dureros, pentru că se întâmplă și în mijlocul nostru fapte condamnabile. Oferta este sub așteptări. Ba chiar suntem revoltați când atunci, în urma unor astfel de întâmplări, la știri se subliniază insistent apartenența religioasă a cuiva care a făcut o faptă antisocială. Pocăitul, uite ce a făcut. Penticostal, baptist și așa mai departe. Suntem intrigați așa. De ce trebuia să sublinieze lucrul acesta? Dacă aparținea unui alt cult religios, n-ar fi subliniat. Ei bine, poate că o fac și să denigreze. Dar, să nu uităm, ei au niște așteptări de la noi. În momentul în care am oferit sub așteptări, ei au fost cei șocați. De aceea spun în evidență lucrul acesta. Aceasta înseamnă
oferta sub așteptări. Dar haideți să ne întoarcem la Ierusalim. Suntem chiar la poarta frumoasă. Omul încă așteaptă să vadă ce se întâmplă. Lucrurile nu decurg în mod normal. Oferta nu este conform așteptărilor sale. Ce se va întâmpla? Uită-te la noi. Spune pe mine. Argint și aur. Dar ceea ce am îți dau și avea un nume, în numele căruia ologul putea să se ridice în picioare, glorie Domnului! Aleluia! Numele lui Iisus Hristos din Nazaret. Trăiască Domnul! Omul acesta, la peste 40 de ani, cu ani în cârcă de cerșit, auzise cu siguranță de Iisus. Știu la poarta templului, n-avea cum să nu audă. Iisus fusese în templu de la multe ori. Iisus făcuse vindecări în Ierusalim. N-avea cum să nu rugă la urechile lui. Un Iisus despre care auzise doar. Era momentul întâlnirii cu Iisus, să-L vadă în acțiune pe Iisus. Nu un nume oarecare. Nu un Iisus despre care auzise, ci Hristosul înviat și avut putere. Că acesta avea ca să-L întâlnească acum. Ridică-te și umblă. O ofertă peste așteptări. Amin, amin. O ofertă inimaginabilă. N-ar putut să-și închipe, poate primi așa ceva. El aștepta bănuți care semna pâinea sau felia de pâine, cum se valoarea acestui bănuț. A primit prin sănătatea aceasta și pâine pentru tot restul vieții, fiind act de muncă, dar și pâinea care s-a coborât din cer. Lângă pâinea aceea de fiecare zi, a primit mântuirea. Și aceasta pentru că doi oameni au oferit mai mult decât se aștepta. Au oferit ceva peste așteptări. Ce facem noi? Am vorbit în câteva cuvinte despre cum suntem priviți, cum suntem percepuți în jur și care sunt așteptările celor din jur. Atâta vreme cât vom oferi ceea ce se așteaptă de la noi, lucrurile vor merge pe un făgaș normal. Dar drumul nostru și drumul lor vor fi paralele. Ori noi nu la aceasta am fost chemați. Noi trebuie să impactăm. Noi trebuie să răspândim lumină. Noi trebuie să le facem cunoscut un alt Iisus. Nu un personaj biblic oarecare, nu un portret din icoane, ci un Hristos înviat, un Hristos atotputernic, un Hristos care l-a ridicat în picioare pe o loc. Aceasta trebuie să facem noi. Atâta vreme când noi vom corespunde portretului pe care ni-l fac și așteptărilor celor din jur, noi ne vom vedea de cumințenia noastră. Ne ferim totuși de ofertă sub așteptări? Nu. Vorbim de oferta conform așteptărilor lor. Le oferim cumințenia noastră. Trăim conform unui standard după care ne cunosc. Nu este de ajuns. Nu este de ajuns să le oferim doar cumințenia. Dacă Petru ar oferi un bănuț, ar fi oferit oferire de pâine. Nu este de ajuns. Putem să oferim peste așteptări. Mai mult decât cumințenia aceasta. Ne vedem de drumul nostru, nu deranjăm pe noi. Suntem cuminți, sunt niște reguli pe care le respectăm. Haideți să vedem. Ce recunosc și ne-a făcut portretul, așa cum am spus, știu că nu suntem certăreți. Da? Asta este o regulă. Nu căutăm gâlceavă. Și atâta vreme cât nu caut gâlceavă, corespund așteptărilor lor. Dar, dacă cineva mă provocă, dacă cineva mă ofensează, dacă cineva îmi cauzează un prejudiciu, în cazul acesta, dacă eu îmi apăr cu fermitate cauza, toți voi corespunde așteptărilor lor. Pentru că ei știu că așa e normal să fie. Are dreptate copilul. E dreptul lui să-și apere cauza. A fost jignit, a fost călcat în picioare, a fost dezavantajat în nu știu ce circunstanțe. Dacă îmi voi apăra ferm și corect cauza, voi corespunde de asemenea, cum spuneam, așteptărilor celor din jur. Dar cum pot în această situație să ofer ceva peste așteptări? Să zicem că, într-o astfel de situație, chiar dacă am dreptate, nu caut să o scot în evidență, ci să fiu îndurător și cu blândețe să acord iertare. Ce se poate? Nu ne este foarte la îndemână. Nu este foarte omenește posibil. Dar noi nu suntem oameni, simpli oameni. Noi declarăm altceva.
Noi declarăm că în noi trăiește Iisus. Amin. Și Iisus ne-a învățat să întoarcem obrazul celălalt. Nu știu când ne este de la îndemână. Poate va trebui să facem eforturi. Dar este momentul în care putem să oferim ceva peste așteptări. Suntem înconjurați de ologi spirituali. Oameni care nu pot să umble în cuvânt. Pentru că despre Iisus doar au auzit, cum au auzit ologul de la Poarta Frumoasă. Ei bine, când le vom face cunoscut un alt Iisus, un Iisus în acțiune, un Iisus care vindecă, ei vor învăța să umble. Și dacă ologeala neputința lui se numește ateism, sau beție, sau hoție, sau orice altceva, în orice alt viciu ar sta neputința lui de a umbla în cuvânt, putem să le arătăm în noi chipul lui Hristos. Chiar dacă pentru aceasta trebuie să experimentăm mult, dar trebuie cu seninătate să oferim dragoste, să oferim iertare și să le facem cunoscut un Iisus viu și atotputernic. În felul acesta vom face mai mult decât ei se așteaptă. Va fi oferta noastră peste așteptări. Și vom învăța un neputincios să umble. Aceasta va însemna salvarea lui. Mântuirea lui. Și nu doar atât. Haideți să ne întoarcem la Ierusalim. Omul acesta s-a ridicat în picioare, un lucru pe care nu și imagina și nici nu putea să creadă. Să nu uităm, suntem în mijlocul unui popor care se închina lui Dumnezeu. Un popor care era la templu pentru închinare, și-au jertfă lui Dumnezeu. Poporul lui Dumnezeu. Dar el îi cunoșteau pe Dumnezeu ca Dumnezeu care o protește pe Israel. Abia când Iisus Hristos poate să-L cunoască pe Dumnezeu ca un Dumnezeu care se aplacă în mod particular asupra nevoii fiecăruia. Și așa îl face cunoscut Petru și Ioan acestui orb. Prin Iisus Hristos poți să te ridici în picioare. Și el, plin de bucurie, se ridică, sare, intră în templu și laudă pe Dumnezeu. A fost salvarea lui, așa cum am spus. Acționând în același fel cu oferta noastră, putem să salvăm suflete. Dar, haideți să vedem urmările. Lumea știa despre el. În atâția ani cât a cerșit la Poarta Frumoasă, știa că e un nenorocit, un amărât, un neputincios, care nu se bucura de nimic altceva, decât să-și vadă bănuțul pentru pâinea zilnică. Și iată, sărit în templu și lăudând pe Dumnezeu. Și mulțimea își pune întrebări. Cum? Cine? În ce fel? Mulțimea își pune întrebări. Și întrebările acestea au nevoie de răspunsuri. Și mulțimea merge în privorul lui Solomon. Și acolo vine Petru cu Ioan. Și Petru avea deja experiența de la Rusalii. Când prinde Duhul Sfânt, prinde îndrăzneală, le vorbește despre Iisus pe care el îl trimise. Și de data aceasta, numărul celor convertiți se numără cu miile. Dar pentru aceasta trebuie ca ei să oferă cuiva care avea nevoie de ajutor mai mult decât el se aștepta. Să înveți pe cineva să umble. Și în spatele acestea, lumea mirată să-și pună întrebări. Vedeți dumneavoastră, am spus că există modalități de a oferi mai mult decât se așteaptă la noi. Oferta noastră fie peste așteptări. Adică, dincolo de cumințenia prin care suntem cunoscuți, să arătăm o dragoste fierbinte. Să arătăm chipul lui Hristos în noi. La Ioan spune Ioan în întâia sa epistolă, în capitolul 2, în versetul 6. Cine zice că rămâne în el, trebuie să trăiască și el cum a trăit Iisus. Aleluia! Acest chip al lui Iisus trebuie să arătăm oamenilor. Este oferta noastră peste ceea ce se așteaptă la noi. Pe de noastră, atâta vreme cât oferim în conformitate cu așteptările, drumurile noastre și ale lor vor fi paralele. Drumurile se întâlnesc când este o deviere de la acest drum. Oferind sub așteptări, drumurile noastre se întâlnesc. Dar se produce un ricoșeu care îi îndepărtează de noi. Trebuie însă ca oferta noastră de peste așteptări, ca drumul lor să se suprapună peste drumul nostru. Și astfel, ajutând un om aflat în întuneric, să-L cunoască pe Hristos, ajutându-l să umble, să se ridice din neputința lui de a umbla în cuvânt, pornim, iată, o mulțime care pune întrebări. Și întrebările acestea își găsesc răspuns. Chemăm oamenii la biserică. Veniți la muntele Sionului.
Și avem obligația asta de a face cunoscuți oamenilor Evanghelia lui Hristos. Dar, nu credeți că este mult mai eficient dacă procedăm în felul acesta? Dacă ne aplicăm unui neputicios de felul acesta, un om care nu poate umbla, așa cum ziceam, indiferent în ce ar costa neputința lui de a se apropia de Hristos, poate să fie necredință totală, ateism, poate să fie veție sau hoție sau știu ce ține departe de aceasta. E bine când îi voi arăta chipul lui Hristos și îi voi face cunoscut numele în care există atotputernicie și îl voi ajuta astfel să umble, să vadă lumina, cei din jur se vor întreba. Cum s-a putut întâmpla aceasta? Și vă spun aceasta din experiența mea. Mulțumesc Domnului. Nu-mi imaginam când eram în lume. Nu doar că mă voi închina cu dragoste și cu mulțumire lui Dumnezeu, dar ca să spun și altora despre Hristos. Și o fac. Acestea sunt minunile lui Dumnezeu. Și sunt atâția alții care trebuie ridicați în același fel. Care văzând lumina pot la rândul lor să răspundească lumină. De aceea, revenind asupra acestui modalități de a vesti Evanghelia, ridicând un astfel de olog, oamenii își pun întrebări. Și unde se duc? În pridvorul lui Solomon. Așa cum vedem aici faptul care se poate să fie la muntele Sionului, la Petrea, poate să fie la Maranata, la Vulcan. Pridvorul lui Solomon poate să fie oriunde, unde oamenii văd să vadă ce s-a întâmplat cu ateul ăla care mai ieri râdea când au dat de Dumnezeu și atât acum cântând în laudă lui Dumnezeu. Așa cum oamenii se întrebau în templu. Ce s-a întâmplat cu bețivul ăla de-a nu coteai din cârciumă? Iată-l acum. Iată-l acum rugându-se fierbinte și vorbind despre Hristos. Lăuda să fie Domnul. Pentru că cineva a oferit peste ceea ce se așteaptă. De la noi, conform portretului standard, se așteaptă. Să fim liniștiți, să fim la locul nostru. Nu este suficient. Aceasta este oferta noastră în conformitate cu așteptările oamenilor. Putem să oferim mai mult. Oferind mai mult, ridicăm ologul. Ologul va lăuda pe Dumnezeu și cei care au cunoscut ologul sau venit, sau ateu, sau altfel, vor veni și vor întreba ce ați făcut cu el. Cum este posibil că omul să scape de o patimă de asta murită? Și este posibil, cum spune Petru, în numele lui Iisus Hristos din Nazaret. L-am cunoscut cu toți, că de aceea suntem aici. Pentru că dragostea Lui ne-a strâns. Cum să tăcem? Cum am putea tăcea să nu vorbim despre dragostea aceasta? Atâta lume trece în întuneric. Sau îl cunosc pe Iisus din auzite. Sau îl cunosc pe Iisus din icoane. Nu așa. El trebuie să știe. Hristosul înviat lucrează. Este activ. Aleluia! Ridică ologii. Taina lui Dumnezeu, mare Dumnezeu. Măriți să fim. Amin, amin. Suntem cei care oferă. Pentru că unei lumi care așteaptă de la noi. Și care ne-a creionat un portret. Așteptările lor sunt în funcție de concluziile pe care ei le-au dat în analize făcute. Haideți să ne străduim să oferim mai mult. Oferta noastră de peste așteptări. Și cuvântul lui Dumnezeu prin Isaia ne îndeamnă. Întăriți mâinile slăbănoniți, întăriți genunchii slăbănoniți. Suntem chemați să facem aceasta. Și știm, atâta vreme când ne vom arăta disponibilitatea, Dumnezeu ne va echipa pentru astfel de lucrare. Amin. Amin.